În primul număr al acestui serial am spus că pe 29 aprilie 1988, orele 15:30, a apărut în București primul număr al ziarului Manifest Luneta, care în acel moment nu avea acest titlu. Repet, primul număr care a apărut a fost difuzat în Piața Amzei, Piața Matache, în fața Gării de Nord și la intersecția Dorobanți Ștefan cel Mare. Până atunci așa ceva nu se întâmplase. Nimeni nu îndrăsnise să culeagă litere, să tipărească și să publice în fața mulțimii pe o singură pagină un ziar în care se atrăgea atenția că Ceaușescu ajunsese un dictator și primul număr care a fost difuzat în acea zi începea așa. Români, datorită situației deosebit de grea la care s-a ajuns în țara noastră, în problema alimentației și ocrotirii sănătății, de curând în capitală a luat ființă Frontul Democrat Român. Întrunite la prima sa ședință, conducerea acestui forum, compusă din muncitori și țărani, generali ai armatei române, ofițeri ai Ministerului de Interne, oameni de știință și alte categorii de oameni ai muncii, au analizat situația reală existentă în țară și au ajuns la concluzia că aceasta se datorează în exclusivitate președintelui țării Nicolae Ceaușescu. Pentru aceasta, conducerea FDR organizează o mare demonstrație de protest în piața Universității din capitală. Așa că, mame care nu vă găsiți lapte și cartofi pentru copii, pensionari care vă petreceți frumoși ani ai pensiei stând pe la cozi, muncitori cu salarii de mizerie, răpiți din timpul dumneavoastră liber o oră și treceți prin piața Universității între orele 16:30-17:30. Prezența dumneavoastră va reprezenta actul de legiferare în fața poporului a Frontului Democrat Român. Vasile Brașoveanu. Bună organizare, cer scuze, domnul Vădeanu, fostul director și director și acum, director acum, din altă întreprindere, care atunci, la vremea respectivă, primea Luneta, adică ziarul acela pe ajuns pe aici. Da. Și mi-amintesc foarte clar ziua aceea, era 29 aprilie 1988, când am fost chemat de comandantul Securității Bucureștiului, Gheorghe Goran, și ofițerul de obiectiv, Mihai Stănciulescu, să-mi arate o tipăritură. Să mă întrebe unde ar fi putut fi executată acea tipăritură, pentru că îi interesa persoanele care au fost în stare să facă așa ceva. Mi s-a dat acea fițuică de hârtie îndoită, longitudinal, în așa fel încât să nu pot să citesc textul integral, să-l citesc fragmentar, să nu pot să înțeleg ce scria în acel manifest. Mi-am dat seama rapid, era un manifest. Începea cu apelativul Români, era vorba de Frontul Democrat Român, era o solicitare a oamenilor, o solicitare la o întâlnire în piața Universității în după-amiaza zilei de 30 aprilie. Vă rog să mă credeți, am fost șocat. În momentul în care am pus mâna pe acel manifest, deci ca tipograf, am realizat fulger că manifestul era făcut de oameni din Casa Scântei. Să mă întrebați de ce. Era tipărit pe hârtie sovietică. Hârtia sovietică se folosea în România la vremea respectivă, hârtie de ziar sovietică, numai și numai la Casa Scântei și numai pentru tipărirea ziarului Scânteie. Deci am realizat fulger că sunt, și personal sunt în pericol, pentru că în calitate de director n-aș fi fost iertat nici cum, dacă se afla că acel manifest era făcut în Casa Scântei. Și m-am gândit să solicit domnului colonel să chem doi specialiști. Interviu cu generalul Ștefan Alexie, secretarul de stat al Departamentului Securității Statului, locțiitor al generalului Iulian Vlad.
În București, în perioada aceea, se difuzau manifeste, pe care noi le-am codificat Luneta. Nu reușeam să prindem autorul acestor manifeste. Erau aruncate în diferite locuri, în zone unde era lume multă, fără să fie sesizat autorul. Aveau un conținut dur la adresa lui Ceaușescu și chemau la răsturnarea lui. S-au irosit forțe imense, sute de oameni ca să prindem autorul cu pânde, filaj, echipe speciale. La un moment dat, au fost aruncate din tavanul holului mare de la Palatul Telefoanelor. În tavan nu era nimic, nu exista posibilitatea de a fi aruncate de acolo. Atunci ne-am dat seama că sunt proiectate în sus cu un dispozitiv. Manifestele erau puse în niște tuburi, care aveau la fund carbid cu apă. Tubul era pus în picioare și legat cu un nylon subțire. Când trecea cineva, se răsturna tubul, avea loc reacția și pulveriza manifestele. Cred că era iarnă, probabil 88 spre 89, când, întorcându-mă de la Vaslui, intram în București spre seară. Deodată, la stația mașinii a intrat apelul urgent la fața locului. Eveniment deosebit. Vezi cu bomba aia ce face. Sunt băieții ăștia pe tine. E domnul de la Casa Sfântei. Deci, eu astăzi, 21 de ani, de comandantul Securității Capitalei și de ofițerul de obiectiv și mi s-a arătat acest manifest. A fost o luptă interioară extraordinară pentru că din primul foc mi-am dat seama că manifestul era făcut de cineva de la Casa Scântei. Iar eu fiind director acolo, eram amenințat direct în libertatea mea, ca să zic. Așa. Am fost întrebat unde s-a tipărit ăsta, domnule, că dumneavoastră ești director, aici trebuie să știi. Ești meseriaș, ești inginer, poligraf. Și asta nu se putea tipări oriunde. Oriunde. În țară. Litera este românească, să doarnă aici într-o linie a lotului. Ceea ce nu spuneam eu este că recunoscuse în hârtia pe care se tipărise manifestul și de acolo a luat Valentin hârtia. N-am spus nimic pentru că erau tot soiul de anchete legat de arderea Arcului de Triunf. Deci muncitori la Casa Scântei cred că n-a rămas unul neluat, necercetat, Dar vreau să spun în continuare că am cerut celor de la securitate să chem doi specialiști, bănuind că unul, cel puțin unul din ei, știe despre ce e vorba. Și n-am greșit, pentru că unul din ei este aici, Marcel Ungureanu se numește, era șeful culegerii la carte și am chemat și pe șeful secției de ziare, de gazete. S-au uitat, au confirmat ce am spus eu. Și în aceea zi, probabil părând eu suspect, la rândul meu de așa, am fost cercetat acasă sub forma unui cadou oferit de ofițerul de obiectiv, care a venit cu niște daruri culinare la mine și să vadă mediul în care există, să vadă dacă cumva există pe acolo o mașină, un dispozitiv de tipărit. S-a terminat treaba asta și vreau să mai relev încă un aspect. Într-o zi am fost așteptat de un ofițer care era ofițer pe Consiliul Culturii și Educației Socialiste. Era ofițerul care îl urmărea și pe domnul președinte Ionescu, Mălurea. Nu știți, dar el era, mă rog, eu avusesem puțin de a face cu el prin 83 și am fost chemat eu împreună cu directorul general al combinatului la Suzana Gâdea. Și am fost întrebat de Suzana Gâdea, în loc să fie întrebat directorul general, am fost întrebat eu, Vlădeanu, unde s-au tipărit manifestele? Și eu, foarte serin, am spus, cred că în afară. Cu ce te bizui, că în afară? Păi zic pe faptul că litera asta poate fi luată de oriunde și hârtia, de data asta am spus, hârtia nu e românească. Se poate cerceta, nu e românească. Dar nu spuneam un lucru, că la Casa Scântei se consumau 12.000 de tone
de hârtie pe an rusească. Nu e românească, dar nu era românească. Deci, unde spun că este tipărit? Eu cred că în Ungaria. Deci, așa s-au legat, așa s-au înnodat treburile cu incidentul româno-maghiar. Și au, vă spun, satisfacția mea extraordinară că mi s-a pus la dispoziție acest manifest îndoit, ca să zic așa, ca să nu pot să citești ce scrie în el. Dar până la urmă am citit. Și vă spun, îmi creștea inima și nu m-a răbdat inima să merg a doua zi să văd dacă într-adevăr atunci după amiaza se adună lumea la piața Binete când. N-am zăbovit locului, pentru că nu zăbovea nimeni, dar deci și bineînțeles că a venit 26 decembrie, când domnul Hurduc era filmat de echipa televiziunii române și a zis, domnule, vină cu noi. Domnule, nu e adevărat, n-am de ce să vin cu voi. Voi ați fost, voi sunteți eroi. Și într-adevăr este erou. Fapta lui e o faptă de excepție și merită toată considerația și toată cinstea noastră. Mulțumesc, domnul director, că și-au întâlnit la Casa Sfintei. Acum pun băieții bombele, o să veniți în partea cealaltă. Hai, mă întoarceți-le. Eu că-l stau în față. Ați văzut cum că l-au spus? Alții, alte persoane au fost de față data trecută, dar cei noi cred că ați fost. În noaptea aceea, toți din Ministerul de Interne și Securitatea Statului au intrat în alarmă generală și până pe 22 decembrie 1989 n-au făcut nimic și s-au făcut de râs. A fost cea mai îndrăzneață acțiune din acea perioadă, care pe milițeni și securiști i-au nebunit. Nimeni nu a reușit să-i depisteze pe cei care scriau, tipăreau și difuzau acel ziar împotriva regimului comunist. S-au făcut de râs.